deschide calea norilor, mă însoțește în gând pe drumul lung. Cine îmi șoptește taina florilor, cine mă așteaptă în prag când am să ajung. Numai Seara Pavel, Alina, Alexandrina? Da. Alexandra? Da. Am înțeles. Da. Cetățeană Pavel, Alina, Alexandra. De bunăvoie și nestride nimeni. E în căsătorie pe cetățeanul Butirii Alexandru? Da. Bravo. Numai tu mi-aduci lumina, toată viața. Tu ești împlinirea mea. Cine îmi citește cartea viselor, cum se împlinește vraja lor. Cine mi-a deschis fereastra zor,